Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După cum știți, eu mă mai uit pe internet, mai găsesc ceva interesant, mai găsesc ceva ieftin, mai găsesc ceva scump și cumva simt nevoia să împărtășesc această pasiune și cu voi. Pentru că dacă stai să te gândești, cam asta e jobul meu, nu? Asta fac. Mă uit la chestii și îmi dau cu părerea despre chestii. Căutând ceva, am dat de altceva și este vorba de un laptop Acer Nitro 7 și se găsește pe piață în diferite arome, să zic așa, de la i5, la i7, la i7 seria 9, la i5 seria 10, cu 8, 16, 32 GB RAM și așa mai departe. Având în vedere că un laptop de gaming totuși nu o să se compare niciodată cu un desktop. Da, e drăguț să-ți iei laptopul, te duci la un prieten, pornești un joc, faceți LAN party, bla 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 bla. Dar experiența de gaming este mult mai fluidă și mult mai apropiată de putere, ca să spun așa, pe un desktop decât pe un laptop. Chiar dacă ai un procesor cât se poate de forțos și mulți RAM și așa mai departe, întotdeauna o să fie o singură problemă, și anume răcirea. Iar acesta nu este neapărat un review, este mai mult o discuție în jurul unui produs pe care eu îl consider destul de interesant și am să vă spun imediat de ce îl consider destul de interesant. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Pentru început, am să vă enumăr specificațiile acestui laptop. i7 8750H. Puțin mai vechi procesorul, personal îl am pe laptopul meu și încă se descurcă bine chiar și acum la început de 2020. Și nu mă refer doar la gaming, mă refer la tot felul de aplicații care stau deschise prin background. Nu am ce să comentez, nici măcar nu am SSD și nici măcar nu am o serie nouă de placă grafică. Acesta are un 1650 și cumva se aseamănă cu seria veche de 1050 Ti care avea 4 GB RAM, însă puțin mai performantă. Mai departe, avem 32 de GB RAM. Cumva acest laptop a venit cu 32 de GB RAM și am zis, măi, un fel overkill. Pentru un laptop cu placa asta grafică e overkill. Panou de 60 de Hz, nu mi se pare extraordinar, dar ce mi-a plăcut mie foarte mult la acest laptop? Aluminiu și pe lângă acest lucru mai mult aluminiu. Deci practic laptopul acesta este o carcasă de aluminiu cu ceva componente electronice înăuntru care arată destul de interesant și pe lângă acest aspect este destul de subțire și încape într-un ghiozdan ușor, fără absolut nicio problemă. În schimb, greutatea este destul de mare, undeva la 2 kg. E apropiat de o sticlă de suc la 2 litri. Unii or să spună, bă, dar e mai ușor cu 6 grame decât celălalt, ăsta e mai greu cu 300 de grame decât celălalt. Pe bune, chiar stăm să ne mai gândim la acest lucru în 2020, pur și simplu l-ai aruncat în ghiozdan, ți-ai aruncat un aparat de fotografiat, dacă ai această pasiune, niște sandwich-uri, o sticlă de apă și oricum ghiozdanul acela o să aibă mai devreme sau mai târziu 4 sau 5 kg. Așa că ce mi-e 300 de grame în plus, ce mi-e 300 de grame în minus. Hai să vorbim despre build quality-ul acestui laptop, hai să vorbim despre cum se comportă în utilizarea de zi cu zi. Aș vrea să vă spun că există pe piață la 3300 de lei un Acer Nitro 7 i5 9300H, 8 GB RAM, 1650 de 4 GB RAM. Ceea ce mi se pare un pic mult, dar dacă privești din altă perspectivă a unui neapărat creator de conținut și a unui power user, în momentul în care ai un ultrabook sau un laptop office sau un laptop business, cumva performanța lui tinde să scadă atunci când pornești un program de tip CATIA, Adobe Premiere, mai știu eu, Adobe Lightroom, Photoshop și așa mai departe. Dacă vrei să faci ceva inginerie sau ești student la Politehnică, ești student la arhitectură, vrei ceva design, cumva un laptop business și office are un procesor tip U și se învârte cumva cam în aceeași zonă de preț. Dacă vrei un i5 puternic sau un i7 puternic, dacă e U, o să fie subnutrit. Un H întotdeauna o să mănânce ceva mai multă energie, bateria nu o să țină atât de mult, dar vei avea un laptop cu care îți vei face treaba. Iar aici fiecare rămâne să aleagă ce configurație vrea.
Pe mine mă coafează sincer și un i5, că nu stau să fac cine știe ce lucruri, dar pe tine poate te coafează un i7 mai puternic, poate 32 de GB RAM te va ajuta mult mai mult decât mă ajută pe mine și așa mai departe. În schimb, aș vrea să vorbesc despre Nitro 7 în general. Ce mi-a plăcut mie la acest laptop în particular este consistența calității produsului, de la cel mai ieftin Nitro 7 până la cel mai scump Nitro 7. Dar pe mine mă interesează produsul în sine. Iar voi sunteți liberi să alegeți orice configurație doriți în funcție de nevoile fiecăruia. Eu acum doar o să judec acest produs din punct de vedere al construcției, din punct de vedere al răcirii, al experienței de utilizare, în ceea ce privește gaming-ul. Nu o să mă joc toate jocurile, o să deschid Fortnite-ul să văd cum se descurcă, pentru că este un joc destul de popular. Înainte de a începe, aș vrea să vă spun despre power brick-ul acestui laptop. Este mic, este portabil și este de 135 de W. Nu este extraordinar de puternic, nu este extraordinar de slab, dar trebuie să apreciez foarte mult dimensiunea lui. Adică am văzut laptopuri mai slabe decât acesta, cu un încărcător imens, care cântărește foarte mult și ocupă foarte mult spațiu în ghiozdan. Însă acesta, în particular, este destul de mic și apreciez foarte mult acest lucru, pentru că ați văzut multe ghiozdane pentru laptopuri au un buzunăraș așa micuț, cam cât să intre un telefon mobil. E bine, acesta intră fix în locul unde intră un telefon mobil, adică e mai îngust decât un telefon mobil. Și îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult acest încărcător. Cablul nu este extraordinar de lung, dar este suficient cât să ajungă de la podea și priză până la tine pe birou. Motivul pentru care am ales laptopul acesta este că varianta cea mai ieftină, cea cu i5 pe care am menționat-o mai devreme, pe lângă faptul că este făcută tot din aluminiu, este cam singura variantă în acel price range de laptop full aluminiu. Pe față, sau mai bine spus pe capacul laptopului, avem un aluminiu cu finisaj de aluminiu periat, câteva elemente de plastic și sigla de la Acer. Niciuna dintre acestea nu este iluminată cu vreun fel de LED și așa mai departe. Pentru că tot vorbeam de capac, aș vrea să vă arăt ceva. Laptopul acesta este un one-hander. Mă rog, vorba vine one-hander, dar îl poți deschide foarte ușor cu o mână sau cu două mâini și nu se ridică. Deci baza este foarte bine echilibrată și îmi place acest lucru. Poate unii dintre voi o să aveți impresia că este nefinisat. Mie mi se pare că are un design industrial combinat cu ceva gaming, și gaming mă refer că are tastatura roșie. Deci dacă ai ceva cu roșu, cu siguranță este de gaming. Balamaua. Ei bine, balamaua la acest model este mai interesantă. Aici, în partea din spate, avem evacuarea și dacă te uiți atent, vezi grila, suflă aerul cald și baza laptopului este destul de rece în momentul în care îl utilizezi. Nu la un load foarte mare, dar în cazul în care te joci. Avem un oarecare flex, dar nu este atât de proeminent cum am văzut la laptopurile făcute din plastic sau la ultrabook-urile care sunt foarte subțiri, deși sunt făcute din aluminiu. Touchpad-ul este mare, are un sentiment foarte plăcut la atingere, chiar și în momentul în care, nu știu, ai ceva ud pe mână sau în cazul în care nu ai mâinile foarte curate, touchpad-ul funcționează fără absolut nicio problemă, este foarte precis și, bineînțeles, avem acel driver extraordinar de la Windows prin care putem folosi 4 degete să activăm notificările din Windows. Tastatura. Aceasta este una de tip chiclet. Nu este absolut nimic descris acasă, pur și simplu este tastatură foarte bună, destul de silențioasă, deci este perfectă pentru scris în librării sau în locuri publice unde nu vrei ca cineva să-ți tasteze în cap toată ziua. Are un travel destul de bun, ai senzația tactilă pe care o ai atunci când apeși pe butoane, însă evident nu este o tastatură mecanică. Îmi place layout-ul și îmi place că nu au modificat ei cine știe ce butoane să le pună în stânga, mai în dreapta, alte butoane cu alte funcții undeva în partea din stânga a tastaturii, a.k.a. Lenovo, pentru că am văzut chestia asta și este enervant atunci când vrei să folosești controlul sau shift-ul cu degetul mic, din obișnuință ți se duce degetul fix în buza tastaturii și atunci vei apăsa pe acele butoane pentru macro și alte funcții. Senzația pe care o ai atunci când tastezi este foarte plăcută, iar palmele
efectiv vor sta în totalitate pe această suprafață a laptopului. Deci foarte confortabil de data asta. Hai să vă spun și despre mica mea nemulțumire cu această tastatură. Butonul de power are exact același design ca și restul tastaturii. Și în condițiile în care ești obișnuit cumva să-ți duci mâna în dreapta sus, să apeși pe delete în funcție de tastatura fiecăruia, dar eu personal am oprit din greșeală de mai multe ori acest laptop pentru că pur și simplu tastam și am apăsat pe butonul de power pentru că m-am dus foarte mult în dreapta. Este fix aici. Ultimul buton de pe primul rând. Un ultim aspect ar fi faptul că WASD, săgețile și butonul N au o ramă roșie de jur împrejur. Deci cumva poți să le deosebești foarte ușor și în cazul în care nu ești obișnuit cu tastatura, ai aruncat o privire și brusc ți s-au dus degetele acolo. Deci bravo Acer pentru tastatură. Pe partea din stânga a laptopului vei găsi două USB-uri 3, un USB tip C, un HDMI și o mufă RJ45 pentru conexiunea la internet prin cablu. Pe partea din dreapta a acestui laptop vei găsi mufa de alimentare care este puțin idiot pusă, dar având în vedere designul pentru răcire, nu am ce să comentez. Hai să vă zic de ce este idiot pusă. Ca un om normal care stai la calculator, la laptop și așa mai departe, îl pui așa. Îți treci cablul prin spate, evident, dar nu la mijlocul acestuia. Și de ce spun că este o mică prostie? Dacă ții mufa așa, îți blochezi porturile. Dacă ții mufa așa, aici are o mică de tot evacuare și suflă aer cald prin laterale, și prin stânga și prin dreapta. Și evident că nu îți convine să ai aer cald care iese direct în cablul de la încărcător. Puteau să-l pună aici, puteau să-l pună în spate, puteau să-l pună absolut oriunde, dar nu în dreptul evacuării. În fine, trecând peste această decizie de design care nu mi se pare din nou un deal breaker, este pur și simplu o soluție. Au găsit o soluție și au livrat o soluție. Bun, mufa de încărcare, un USB 2.0, un combo jack pentru căști și microfon sau căști plus microfon și două LED-uri, unul care îți indică faptul că trebuie să-l bagi la încărcat și unul care îți indică faptul că este pe sleep sau este pornit. Mi-aș fi dorit să am o mufă DisplayPort, dar având în vedere destinația laptopului și utilitatea lui în ceea ce privește gaming-ul, stau să mă gândesc că un HDMI își face treaba destul de bine. Nu o să mă joc 2K, nu o să mă joc 4K pentru că nu-mi permite placa grafică. Hai să mergem mai departe către capac. Am spus mai devreme că atunci când este închis, capacul are un oarecare flex pe partea expusă, dar nu este ceva rău. Rama ecranului din interior este făcută din plastic, de jur împrejurul panoului. Am supraviețuit cu plastic până acum. Nu cred că o să fie un capăt de țară nici pentru voi și nici pentru mine, chiar dacă aș avea acest laptop în posesie, pentru că totuși nu o să dai cu el de pământ și nu tragi cu dinții de el. Ce mă deranjează în schimb este acest mic flex. Este destul de proeminent și nu cred că ai vrea vreodată ca atunci când laptopul este deschis să agăți așa din greșeală capacul, pentru că există o posibilitate să-l dai peste cap sau să-l iei după tine datorită picioarelor care alunecă și așa mai departe. Deci aș avea foarte mare grijă cu acest capac. Chiar dacă are aluminiu, este un aluminiu destul de subțire. Hai să vorbim și despre panou. Acesta folosește o tehnologie IPS, are unghiuri de vizualizare foarte bune. Bleed-ul pe ecran negru este aproape inexistent și îmi place foarte mult acest lucru, având în vedere că am văzut foarte multe laptopuri care au bleed de noi. Așa sunt ele construite, au un mic bleed acolo. Ei bine, acest model pe care eu îl am aici în față nu are bleed și apreciez foarte mult acest lucru, că cineva și-a dat silința să facă ingineria și designul acestei carcase ca laptopul să nu aibă bleed. Rezoluția Full HD, 60 de Hz și o acuratețe decentă de reproducere a culorilor. Așadar, dacă vei folosi Photoshop sau Lightroom, poți să-l folosești fără absolut nicio problemă pe acest Acer Nitro 7, pentru că eu am rămas destul de mulțumit de felul în care reproduce culorile și de felul în care poți edita o fotografie la nivel profesionist sau la nivel amator.
Filmele se văd foarte bine, conținutul multimedia se vede foarte bine și atunci nu am ce să comentez în acest segment de preț. Mai departe mergem către partea audio a acestui laptop. Pe baza carcasei găsim grilele care aruncă sunetul în partea de jos, iar atunci când îl ții pe masă, cumva sunetul se lovește de suprafața pe care stă și se reflectă în mediul înconjurător. Calitatea este discutabilă, însă softul vine cu un program care se numește Waves Max Audio, ceva tehnologie între ghilimele sau îmbunătățiri software din partea lui Acer. Spre deosebire de alte gimmick-uri de genul acesta, cumva face o mică diferență. Ai niște preseturi și acestea sunt muzică, film, gaming și așa mai departe, care cumva modelează sunetul și se mulează mai bine pe felul de conținut pe care tu îl rulezi pe acest laptop. Acum, în partea de gaming, evident, nu o să ai o experiență extraordinară de gaming când asculți pe boxele unui laptop, chiar și pe un sistem audio 2.0 sau 2.1 și așa mai departe. Dacă nu este unul foarte calitativ, nu o să auzi pașii aceia care vin din depărtare și așa mai departe. Dar dacă ai o pereche de căști decentă din punctul meu de vedere, adică nici o pereche de căști de 50 de lei, dar nici o pereche de căști de 2000 de lei, undeva în segmentul de mijloc, o pereche de căști decentă, dacă vreți să vorbim despre căști, poate o să fac un videoclip cu și despre căști și de gaming și de muzică și așa mai departe. Dacă vreți asta, știți ce aveți de făcut, scrieți în comentarii. Dar dacă ai o pereche de căști decentă și asculți muzică la acest laptop sau te joci, ei bine, auzi pașii din depărtare, auzi pașii aproape de tine, auzi elementele din mediul înconjurător și toată ambiența jocului și îmi place acest lucru. Îmi place pentru că în mod firesc este un laptop de gaming. Totuși aș fi vrut să fi pus accent și puțin pe partea multimedia, adică să se audă apropiat de un Asus, pentru că din punctul meu de vedere Asus are niște boxe sau difuzoare destul de bune pentru laptopuri. Mai departe mergem către teste sintetice. În TimeSpy am scos scorul general de 3714 puncte, iar scorul pentru placa grafică este de 3487 de puncte. În Firestrike 8324 general, iar grafic 9416. Iar în final avem și Cinebench, unde pe single core am scos 420 de puncte și pe multicore 2158 de puncte. Avem baterie decentă pentru un laptop de gaming, audio decent pentru un laptop de gaming, performanță, hai să-i spunem că e decentă, dar nu te aștepta să fie un Zephyrus, nu te aștepta să fie un Razer Blade, nu te aștepta să fie un Battle Station. Cu toate acestea, este un laptop perfect din punctul meu de vedere pentru un LAN party. Am descărcat Fortnite. Motivul pentru care am rulat acest joc și va fi singurul joc pe care îl voi rula este următorul. Counter-Strike Go este un joc pe care îl poți rula cu ușurință pe un Pentium sau pe un cartof cu ecran. Pe de altă parte, nu am să testez nici jocuri precum Apex Legends, Metro 2033 și așa mai departe, pentru că sunt niște jocuri care mănâncă foarte multe resurse și este de așteptat să nu ai o experiență fluidă, să nu ai niște temperaturi foarte bune în ceea ce privește acest procesor și așa mai departe. În final, am promis că vă spun ce face acest buton N. Vine de la NitroSense și este o tastă special dedicată pentru softul care se numește NitroSense și este o interfață unde poți controla turația ventilatoarelor pentru procesor și placa grafică sau acceleratorul grafic. Ai câteva moduri pentru gestiunea bateriei și câteva moduri de selecție pentru semnalul sonor, adică gaming, movies, music, voice și așa mai departe. Hai să încheiem și cu acest videoclip și cu acest laptop. Poate n-ați stat cu mine până acum, ați dat skip până la sfârșit. De ce Acer Nitro 7? Ei bine, este un laptop de gaming entry-level mid-range, să-i spunem așa. Dar pentru acest segment de preț, Acer Nitro 7 strălucește la câteva capitole unde, sincer, nu m-aș fi gândit. Construcție. Full aluminiu, câteva elemente de plastic cum ar fi aici în spate la evacuare, un element de design pe partea de sus a capacului și bineînțeles bezelul. Al doilea lucru la care Acer m-a surprins este ecranul. Ecranul este un panou IPS destul de bun, cu o reproducere a culorii destul de bună și cumva nu mă așteptam să văd acest lucru pe un laptop de
3.000-3.500 de lei, varianta cea mai ieftină, aceea cu i5 de care v-am spus mai devreme. Tastatura nu este o tastatură extraordinară, nu se compară cu cea de pe ThinkPad-urile acelea foarte scumpe, dar este o tastatură care îți oferă o cursivitate atunci când tastezi de la cea mai din stânga la cea mai din dreapta tastă. Și îmi place foarte mult, are și o mică de tot senzație tactilă. Evident că nu se compară cu o tastatură mecanică, dar este suficient de satisfăcătoare. De ce Acer Nitro 7? De ce am ales acest model de laptop? Ei bine, sincer să fiu, este cel mai bun Ultrabook care nu e Ultrabook. De ce spun asta? Este destul de subțire, încape foarte ușor într-un ghiozdan, este solid și mi se pare foarte bun de cărat după tine. Atunci când ai nevoie să te joci, să lucrezi sau mai știu eu ce altceva faci tu cu laptopul. Mi se pare o alegere mai bună în acest segment de preț decât un Ultrabook sau un laptop de tip business, care nu are răcirea aceasta, nu are construcția aceasta și de obicei aceste laptopuri sunt ceva mai scumpe. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să vă dați cu părerea despre Nitro 7 în secțiunea de comentarii de mai jos. Verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și cam atât. Salut!